Vedeți acum. În Parlament, pe lângă suspendare, alt scandal mare. Doamna Leonida Lari s-a luat în gură cu colegii de la PRM. Aoleu, și ce scandal a ieșit. Cum se poate? Aș ruga pe doamna Buruiană să mai tacă din gură că m-a prostit, spunea. Noi, cei de la PRM, am înțeles, de fapt, atitudinea doamnei în cauză, și anume îi leagă o dragoste comună față de idolii lor. Când spun acest lucru, mă refer la cei doi idoli care poartă numele de Johnny Walker și Jack Daniels. Ia mai tăceți din gură, că eu v-am ascultat. Dar îi reamintim colegei, distinsei noastre colege, că și pentru dânsa s-a inventat săpunul și apa, chiar dacă este de foc și are 42 de grade. Salvarea să vină la cei care sunt bolnavi la cap. De altfel aș propune toți parlamentarii să fie verificați la cap. Tare ne e teamă că o să picați verificarea, doamna Lari. Și apropo de ambulanță, taci că sosește tribunul. Tovarășa deputat KGB Leonida Lari Tuchilatu, care, panicată că nu o să mai intre în Parlament și încercând să se agațe de ultimul vagon al trenului PD, fără a-și da seama de beată ce este, că acesta e tras pe linie moartă, a bătut câmpii, iar s-a lăudat cum a ieșit ea cu pieptul înainte în calea tancurilor sovietice, noroc cu bentița de pe capul ei ciufulit și cu piticul luminos care au scăpat-o, dându-i la timp o stacană de vodcă cu grafie latină pe eticheta neagră, pe care din înaltă conștiință civică ea n-a băut-o și a pulverizat-o cu gurița ei peste atacatorii conduși normal de Ion Iliescu. Aoleu, ce nebun ești! Dumnezeu lucrează prin popoare. Numai cel care într-adevăr slujește poporul său, acela e drept. Dar stați să vedeți că piticul de neon i-a șoptit la ureche. Leonida, fi barbată, brie, ce papușii miei, sar de grabă la bataie, să-l aperi pe Băsescu, că amui la Ananghie și n-avem ce la vechi mai bun în tot norodul moldovinesc. Pani Maeș, auzit ai tu, muiere? Din aceste specimene este formată, oameni buni, instituția de bază a democrației, adică Parlamentul. Acești oameni au fost votați pentru a lucra, a face legi în favoarea cetățeanului și se mai miră de ce înjură lumea.